și-o liniște cu bicicleta, ce să fac și eu? Când dintr-o dată, după cam 1 kilometru de mers liniștit, niște țigani m-au văzut, copii mai mulți erau, nu erau adulți, și s-au dus în curte și au început să ia cu noaie și bâte și ăștia s-au aruncat după mine fără motiv. Eu eram stricat după ei, după ei, că bă, ce aveți voi cu mine, de ce aruncați cu noaie și cu bâte după mine? Aia, bă, cât au început să râdă și să mă înjure. Luați-i familia, Prinde cu viteza și eu am luat o altă stradă, am făcut un sfert de formă de sferă a drumului, aia m-a așteptat pe strada portului la o uliță. Și aia m-a așteptat la capul uliței și a ieșit de pe uliță să se ia de mine iarăși, am avut noroc că m-am întors, am ajuns la o femeie la poartă, dar până la să iasă femeia am vrut să mă salveze. Țiganul ăla a venit unul din ei cu o bâtă de lemn și unul cu o sabie făcută din fier. O țeavă de aia sudată, făcută ca să arate ca o sabie. Și ce crezi? M-a salvat femeia de aia, mi-au lovit bicicleta cu sabia de fier, că am încercat să mă apăr cu ea când ăla vrea să dea. Și chiar a dat, nu a glumit.